Salutare, fraților! Astăzi vă voi prezenta cele mai ciudate invenții din lume, așa că stai până la final. Începem cu o invenție care a încercat să combine ciclismul cu notul, bicicleta acvatică. Inventată în secolul al XIX-lea, această minune a tehnologiei era practic o bicicletă montată pe un cadru plutitor, permițându-i utilizatorului să pedaleze pe apă. Ideea era să te bucuri de exercițiul fizic și să te răcorești în același timp. Sună bine, nu-i așa? Ei bine, nu chiar. Stabilitatea era o mare problemă, iar oamenii ajungeau mai des în apă decât ar fi dorit. Deși nu a prins la public, bicicleta acvatică rămâne un exemplu de creativitate fără limite. Mașina de spălat câini. Următoarea invenție pe lista noastră este una care probabil i-a speriat pe prietenii noștri blănoși. În anii 30, cineva a avut ideea strălucită de a crea un dispozitiv care permitea să spele câinii fără efort. Conceptul era simplu. Pui câinele în interior, închizi capacul și apeși un buton. Din păcate, rezultatele nu erau tocmai satisfăcătoare. Pe lângă faptul că majoritatea câinilor erau terifiați, spălarea automată nu era tocmai blândă. Nu e de mirare că această invenție nu a avut succes. Dispozitivul de plimbat pești. Dacă tot vorbim de animăluțe, să trecem la următoarea invenție bizară. Dispozitivul de plimbat pești. Imaginați-vă un mic acvariu portabil, pe care proprietarii de pești îl puteau lua cu ei la plimbare. Da, ați auzit bine. Deși sună drăguț, realitatea era puțin diferită. Peștii sunt animale delicate și stresul de a fi transportați constant nu le făcea deloc bine. Din fericire pentru pești, această invenție nu a devenit populară. Scaunul cu ventilator integrat. Pe vremea velului, de ce poate fi mai reconfortant decât un scaun cu ventilator, nu? Această invenție din anii 50 combină confortul unui scaun de birou cu răcoarea unui ventilator. Sună genial, nu-i așa? Din păcate, scaunul era destul de zgomotos și incomod. În plus, ventilatorul era poziționat astfel încât să nu ofere răcoare uniformă. Cu toate astea, ideea rămâne un exemplu interesant de încercare a îmbunătățirii confortului în birou. Mașina de dormit la birou. În anii 60 a fost creată o mașină specială care să permite angajaților să doarmă la birou. Mașina avea un sistem de suport pentru cap și un mic compartiment pentru picioare. Deși ideea părea utilă pentru angajații obosiți, mașina nu era tocmai confortabilă și ocupa mult spațiu. În plus, imaginează-ți-l pe șeful tău trecând pe lângă tine în timp ce dormi la birou. Detectorul de aromă de banane. În anii 90, cineva a inventat un dispozitiv care detecta aroma de banane. Acesta era menit să fie folosit în depozitele de fructe pentru a identifica bananele coapte. Deși util în teorie, dispozitivul era destul de scump și nu a avut mare succes comercial. În plus, ne întrebăm ce alte arome ar putea detecta. Poate aveți sugestii, lăsați-le în comentarii. Papuci cu GPS. Încheiem lista noastră cu o invenție recentă, papuci cu GPS. Sună ceva ce face Balenciaga. Acești papuci erau destinați persoanelor cu Alzheimer sau demență, pentru a fi localizate mai ușor în caz de rătăcire. Deși ideea este nobilă și utilă, papucii erau destul de incomozi și nu au avut mare parte de succes pe piață. Cu toate acestea, este un exemplu de cum tehnologia modernă poate fi folosită pentru a aduce beneficii reale în viața de zi cu zi, chiar și în cele mai neașteptate moduri. Și acestea au fost cele mai ciudate invenții din istorie. Sper că v-a plăcut și v-au făcut să zâmbiți. Dacă da, nu uitați să dați like, să vă abonați și să apăsați pe clopoțel pentru a fi la curent cu noile videoclip. De asemenea, sunt curios să aflu și părerea voastră. Care dintre aceste invenții vi s-a părut cea mai bizară? Și alte exemple de invenții ciudate? Lăsați-le în comentarii. Și noi ne auzim la următorul videoclip. Pa, pa!